my name, la la la. You felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. You felt like ooh la la la, yeah. Pentru mine e tare greu să aleg din nemărginirea pământului și frumusețea locurilor pe care Dumnezeu le-a creat. Sunt convins că toți ne naștem cu dragostea față de natură și de aceea sentimentul de iubire trebuie să nască protecția, dorința de a împărtăși dragostea noastră de frumos și respectul pentru natură, copiilor și celor din jur. Să învățăm că fiecare loc are unicitatea lui, e un mic colțișor de rai, că pădurile și toate zonele verzi purifică aerul pe care îl respirăm, că pământul e cel care ne aduce bogăția apelor și hrana aceea de toate zilele. Self-destructive tendencies that I have are killing me slowly, but that's fine. I like the way it feels, yeah. I like the way it feels when I think that I'm leaving, and I hurt myself to prove that I'm human. Where did I go wrong this time? Omul a fost întotdeauna dezordonat în exploatarea naturii. A abuzat-o deseori în loc să se folosească înțelept de bogățiile ei. El a uitat complet de nevoile viitorului, a distrus valori economice și stări de echilibru în natură care nu se mai pot reface. Plasticul este peste tot, pe fundul mărilor și oceanelor, pe malurile râurilor, în inima munților, în stomacul animalelor, în hrana noastră zilnică și în aerul pe care îl respirăm. A început să fie produs în cantități industriale acum 70 de ani și a devenit, în timp, simbolul societăților de consum și una dintre cele mai grave amenințări la sănătatea planetei. Responsabilitatea este împărțită între marii producători, care își ambalează produsele în cantități uriașe și inutile de plastic, autoritățile, care nu prioritează politici publice prietenoase cu mediul, și societatea civilă, care trebuie să-și regândească obiceiurile de consum și să facă tranziția spre alternative sustenabile. Criza poluării cu plastic este unul dintre cele mai vizibile simptome ale unor sisteme vulnerabile care pun în pericol, în fiecare zi, sănătatea noastră și a ecosistemelor în care trăim. Astăzi, corporațiile și guvernele sprijină un model economic bazat pe consumerism și produse de unică folosință, ignorând faptul că resursele planetei sunt finite. Pe lângă faptul că plasticul este foarte dăunător naturii, acesta afectează și sănătatea omului. De aceea ar trebui să cunoaștem ce tipuri de plastic trebuie să evităm. Plasticul sigur este cel cu numărul 2, 4 și 5. Plasticul pe care trebuie să-l utilizăm cu atenție este cu numărul 1 și 7. Iar cel ce trebuie neapărat evitat, fiind foarte dăunător, este cel cu numărul 3 și 6. Iar aceste numere pot fi găsite pe sticle. Chiar și în satul nostru Vorniceni, observăm că deșeurile, în special plasticul, sunt întâlnite peste tot. Pe marginile drumului, pe dealuri, în râuri, pe câmpuri, păduri și locuri publice. Totuși, împreună putem să combatem poluarea cu plastic. Dincolo de autoeducare, în spiritul unui consum responsabil și pentru a colecta selectiv, sunt absolut necesare decizii clare și măsuri urgente, atât din partea companiilor producătoare, cât și din partea autorităților. Schimbări care să pună în centru sănătatea mediului și a oamenilor. Dar ca să reușim, avem nevoie de ajutorul tău. Ce poți face tu? Folosește-ți propria pungă de acasă dintr-un material reutilizabil, ușor reciclabil și care nu va ajunge la gunoi după prima utilizare. Nu folosi tacâmurile de unică folosință din plastic. Ia cu tine propria ta cană pentru a nu le cumpăra pe cele din plastic. Nu arunca plasticul pe jos sau în urnă împreună cu celelalte gunoaie. Reciclează-l astfel. Golește sticlele și flacoanele, clătiți-le și prestați-le bine. Apoi aruncați-le în plasele destinate colectării deșeurilor din plastic,
care se găsesc în diferite puncte ale satului. Este datoria noastră de cetățeni a acestei localități să protejăm natura și să le dăm ocazia viitoarelor generații să vadă aceste meleaguri frumoase, curate și păstrate cu grijă, să lăsăm această moștenire sfântă în aceeași stare precum am primit-o de la strămoșii noștri. Le datorăm acest lucru nu doar copiilor noștri, ci și tuturor animalelor și plantelor ce ne înconjoară. Nu vom salva tot ce ne-ar plăcea să salvăm, dar vom salva mai mult decât dacă n-am fi încercat deloc. Nu te îndoi niciodată că un grup mic de oameni care gândesc și sunt dedicați pot schimba lumea. Adevărul e că e singurul lucru ce a salvat lumea până acum.